Iubiți credincioși, vom continua din cartea Preasfințitului Mitropolit Meleti al Nicopolei, Cine este Iisus Hristos, despre învierea lui Hristos și deja la capitolul 5, deci în învierea lui Hristos și am ajuns la patra și ultima parte acestui capitol. Așadar, Mitropolit Meleti al Nicopolei, Cine este Iisus Hristos, despre capitolul 5 despre învierea lui Hristos, partea 5-a, partea 4-a, certitudine absolută. Cele două femei au fugit la ucenici făcându-le cunoscută porunca lui și îndată Petru și Ioan au alergat să vadă mormântul gol. Aceștia intrând au văzut surgiurile de îngropare singure zăcând, iar mahrama care fusese pe fața lui Iisus, cu care fusese acoperită fața lui Iisus, era înfășurată cu grijă într-un loc. Au văzut și au auzit, Ioan 20:8. Prin urmare, contactul cu cel înviat le-a întărit credința, transformând-o într-o certitudine absolută. Iată cum descrie Sfântul Apostol Pavel sentimentele sale pentru Iisus Hristos și pentru înviere. M-am învrednicit și l-am văzut pe Hristos în lumina slavei dumnezeiești. Iar acesta a vorbit mie, păcătosului, celui mai rău dintre toți, și n-am îndrăznit să n-ascult o asemenea apariție și poruncă cerească. Și de atunci înconjur lumea, propovăduind că sunt pregătit nu numai să sufer închisoare, ci să sufer și moarte, să sfințesc ca un rău făcător pentru numele Domnului Iisus Hristos. Fapte, capitolul 26, versetele 19 și 20. Cu alte cuvinte, Sfântul Apostol Pavel ne spune: l-am văzut pe Domnul viu după moartea Lui și am înțeles cine este. Pentru noi lucrurile sunt clare, drumul și sfârșitul acestuia pentru noi sunt dinainte hotărâre. Noi nu căutăm mărire, nici averi, vrem doar să rămânem cu Iisus Hristos și să păzim poruncile Lui. Evenimentul învierii. Iisus n-a fost numai om, ci și Dumnezeu. A murit și a fost îngropat, dar că Dumnezeu a fost și rămâne transcendent morții și dătător de viață. Moartea fizică a despărțit sufletul de trup, dar dumnezeirea lui a rămas unită atât cu sufletul cât și cu trupul, astfel încât la timpul hotărât i-a reunit părțile, trup și suflet, în Iisus cel înviat. Și astfel Iisus a înviat. Odată cu învierea din morți, trupul lui Iisus s-a îndumnezeit și a devenit din pieritor nepieritor, din trup material s-a făcut spiritualizat și duhovnicesc. Primul lucru pe care l-a făcut Iisus după ce a înviat a fost să se debaraseze de giurgiurile și mahrama cu care fusese înmormântat. Le-a împachetat cu grijă, apoi a ieșit din mormântul pecetruit și la ucenicii săi prin ușile încuiate. N-au simțit când a înviat soldații ce-l străjuiau. Orice ar face oamenii nu-l pot prinde pe Dumnezeu cu mâna, căci El este transcendent inteligenței și potențelor omenești. Trebuie să facem și o precizare teologică. Tatăl, Fiul și Duhul Sfânt sunt Dumnezeu. În evreiești Jehova sau Iahve, care se traduce Cel ce este. Deci toate trei persoane sunt Dumnezeu. Tatăl este Dumnezeu adevărat, Dumnezeu adevărat, Duhul Sfânt Dumnezeu adevărat. Împreună, o fire, o unime, o fire unită și nedespărțită. Cele trei persoane, Tatăl, Fiul și Sfântul Duh, al lui Dumnezeu, unul, au o singură voință și o singură lucrare. Prin aceasta, Sfânta Scriptură ne spune odată că pe Iisus l-a înviat Dumnezeu Tatăl, Fapte, capitolul 3, versetul 15, Romani, capitolul 6, versetul 4, și Coloseni, capitolul 2. În altă parte zice că El a înviat cu puterea sa, Ioan, capitolul 10, versetul 18, apoi că Duhul Sfânt l-a înviat din mort, Romani 8, 10. Adică, indiferent că se spune că Tatăl l-a înviat pe El din morți, indiferent că se spune
Fiul a înviat cu a sa putere, că era Dumnezeu, indiferent că a înviat, este același lucru, acel înțeles, pentru că Tatăl, Fiul și Duhul Sfânt este un singur Dumnezeu și aceeași voință și aceeași lucrare. În numele meu, apostolii nu doar că au ieșit la propăduire cu o ideologie, credința în Hristos, ci au pătimit pentru Hristos și au primit putere de sus după făgăduința Lui. Cel ce crede în mine va face și el lucrurile pe care eu le fac și lucruri mai mari decât acestea va face. Ioan capitolul 14, versetul 12. Iar celor ce vor crede le vor urma aceste minuni și semne. În numele meu vor scoate demoni, în limbi noi vor grăi, șerpi vor lua în mână și chiar ceva dătător de moarte, de vorbea, nu îi vor vătăma. Peste cei bolnavi mâinile își vor pune și vor fi sănătoși. Marcu, capitolul 16, versetul 17-19. Voi trimite peste voi făgăduința Tatălui meu, pe Duhul Sfânt. Voi însă credeți să ședeți în cetate până ce vă veți îmbrăca cu putere de sus. Luca, capitolul 24, versetul 34-39. Vă dau vouă putere să tămăduiți pe cei neputincioși, să înviați morții, să curățiți pe cei leproși, să scoateți demonii. Matei, capitolul 10, versetul 8. Sfânta Evanghelie după Marcu, în multă e simplitate, ne dă următoarea mărturie importantă. Iisus, după acestea, s-a înălțat la cer și a așezut de-a dreapta lui Dumnezeu, iar ei, plecând, propovăduiau pretutinde cuvântul și Domnul împreună cu ei lucrând și cuvântul adeverindu-l sau întărindu-l prin semnele ce le urmau. Amin. Deci Domnul i-a ajutat și a întărit, confirmând predica prin minuni, care n-au încetat niciodată. Capitolul 17, versetele 19 și 20. Un exemplu concludent este minunea făcută de Sfântul Petru cu ologul care cerșea. Argint și aur nu am, dar ceea ce am îți dau. În numele lui Iisus Hristos, scoală-te și umblă. Iar paraliticul a sărit ca un tânăr. Fapte, capitolul 3, versetele. Și minunile continuă de atunci până astăzi. Ele n-au încetat și nu vor înceta. Odată, săvârșindu-se prin preoți, prin Sfintele Icoane, prin Sfintele Moaște, prin Sfânta Cruce, prin Sfânta Aghiară, prin Moaștele Sfinților și prin toate celelalte Sfinte Taine. Faptele Apostolilor și istoria bisericească consemnează, dintre multele minuni ale Sfinților Apostoli și ale Sfinților până astăzi. Sfântul Ignatie Brancianino scrie: minunile săvârșite ajutau pe oameni să primească cuvântul lui Dumnezeu. Esențial era cuvântul, iar minunile pe puterea și valoarea cuvântului, pentru că acesta ajunge direct la minte și la inimă, pe când minunile ajung în aceste locuri prin intermediul simțurilor trupești. Menirea principală a minunilor e aceea să convingă pe oamenii devotați grijilor lumești și să-i îndrume la credință, pentru că cei legați de pământ și grijile lor nu au capacitatea să aprecieze valoarea cuvântului. Pentru aceasta, milostivul Logos al lui Dumnezeu îi atrage la sine prin intermediul minunilor palpabile, care constituie ceva creat, accesibil, demonstrabil, care călăuzește sufletul neputincios la tot puternicul Dumnezeu și Mântuitor. Ele au păstrat adevărul absolut. Ele au fost atât de clare și de vădite, încât chiar dușmanii Domnului, cei mai neînduplecați, au trebuit să le recunoască autenticitatea. În viața starețului, Sfântului Stareț Antonie de la Optina, citim următoare. În ultimul secol, un cleric înțelept, Vladimir Barski, a vizitat țările Orientului Mijlociu. La întoarce, el a scris o carte în care consemnează și Sfânta Lumină care apare la Sfântul Mormânt în noaptea învierii. Un învățat n-a crezut această istorisire și a fost întrebat de starețul Antonie: dacă ai fi văzut-o cu ochii tăi, ai fi crezut? L-a întrebat. Da, aș fi crezut, a răspuns el. Atunci pe cine să credem noi? Pe tine care n-ai văzut-o sau pe Barski care a văzut-o? A crezut în ea și a consemnat-o. Analogia aceasta este valabilă pentru orice minuni. Semnul. Reamintim celor neștiutori două cuvântări din Sfânta Scriptură. Când evreii au cerut semn care să demonstreze calitatea lui Mesia,
de Dumnezeu, iarăși le-a răspuns Iisus. Neam viclean și desfrânat, cere semn, dar semn nu îi se va da decât semnul lui Iona prorocul, că precum Iona în pântecele chitului a stat 3 zile și 3 nopți, așa va sta și fi omului în inima pământului și după aceea va învia. Matei capitolul 12, versetele 38-40 și Luca capitolul 11, versetele 29-30. Învierea lui Hristos este semnul dat neamului desfrânat și păcătos, care vedea prin prisma gândirii lumești a omului cel vechi. Cercetarea adevărată duce la aflarea învierii. Sfântul Apostol Pavel se adresează atinienilor: Dumnezeu a trimis în lume ca mântuitor și judecător pe Fiul Său, ca om, ca Dumnezeu întrupat, Dumnezeu și om, dându-ne posibilitatea să alegem să ne încredințăm, să medităm suficient la învierea Lui, dăruind tuturor încredințare despre învierea Lui din morți. Fapte, capitolul 17, versetul 31. Meditația despre înviere cere sinceritate sufletească. Mărturiile cercetătorilor de specialitate. Nu putem să cercetăm exhaustiv considerațiile diferiților cercetători, prin urmare ne limităm la cei mai renumiți, suplinind astfel lipsurile noastre cu înțelepciunea și experiența acestor specialiști. Evenimentul cel mai autentic. Thomas Arnold, un profesor de istorie romană, autor unei istorii, Istoria lumii romane, în 3 volume, operă clasică, scrie: Am studiat mulți ani istoria antică și izvoarele ei, apropiindu-mă de părerile celor mai noi autori care s-au ocupat de această epocă. Ca o concluzie a studiilor mele, afirm aceasta: nu știu să fi existat în întreaga istorie a umanității un alt eveniment, la o cercetare imparțială, fundamentat pe dovezi mai plauzibile și mai autentic decât semnul mormântului gol pe care ni l-a dat Dumnezeu ca să ne arate că Hristos a murit și apoi a înviat din morți. Renumitul istoric Alfred Grover, un ateu convins, care amănunțit a izvoarelor, a crezut în Iisus Hristos și a scris: Învierea lui Hristos este cel mai valabil și mai plauzibil eveniment al istoriei antice. Dacă simțămintele mele mă împiedică să consider adevărate cele despre învierea lui Hristos, numai pentru că provin de la creștini, încă de la apostoli, nu sunt îndreptățit să confirm niciun eveniment al istoriei antice valabil și autentic. Adică dacă resping informația numai pentru că vin la creștini, atunci sunt nesincer, sunt nedrept, imparțial față de orice cercetare, gândind a priori cu preconcepție, cu prejudecată. Dr. Simon Grenlaff, unul dintre cei mai mari juriști americani, considerat cea mai mare autoritate juridică din SUA, a scris o carte în care se întreabă dacă mărturiile apostolilor au valoare juridică. Concluziile sunt următoarele. Este exclusă ipoteza că apostolii ar fi putut să rămână statornici în părerea că Hristos a înviat dacă acesta n-ar fi fost un eveniment elocvent și preamărit. Învierea a fost pentru apostol un eveniment la fel de cunoscut, evident, ca cele mai serioase și mai certe întâmplări din viața lor. Istoria lui Iisus Hristos fără înviere nu poate fi concepută. Un alt mare jurist, Frank Morrison, și-a propus să descrediteze mărturiile existente despre învierea lui Hristos. În acest sens, el a acceptat că Hristos a existat, fiind un model de virtute și un dascăl supradotat, n-a admis învierea, care e o povestioară romanțată a vieții lui Iisus. Pornind de la aceste premise, Morrison a hotărât să scrie istoria ultimelor zile ale lui Hristos, fără să facă nicio referință la învierea lui. Considera că această carte va elucida mitul învierii, care va fi neglijată de acum încolo. Prin urmare, a început să facă conexiuni între evenimentele și problemele care îl obsedau, dar conștiința juridică l-a făcut să schimbe părerea și poziția.
S-a ocupat serios de acest subiect, a studiat critic mai toate materialele pe care le avea la dispoziție, a înțeles că este imposibil a scrie o carte plecând de la premisele sale și conform planului său. Cartea programată a apărut totuși, schimbând radical și titlul, Cine a prăvălit piatra? În primul capitol Morrison declară, niciodată nu mi-am putut închipui că voi ajunge să scriu o asemenea carte. Cartea lui Morrison este o mărturisire continuă a autenticității învierii. El, ca om de știință, când s-a apropiat cu adevărat de datele problemei, de evenimentul învierii Domnului Hristos, n-a putut decât să creadă în el, că de la început era ateu și împotriva credinței lui în Hristos. Și așa a ajuns să creadă. Cartea lui Morrison este o mărturie continuă despre autenticitatea învierii. A circulat în sute de mii de exemplare, constituie și acum un monument de mărturie de strădanie intelectuală care desaprobă argumentele potrivnicele învierii lui Hristos. 700 de ore de cercetare. John McDowell, un renumit cercetător american de formație ateie, s-a luptat să alunge din viața lui credința în Hristos, dar n-a reușit. Redăm câteva din mărturisirile lui de credință despre învierea lui Hristos. Când un prieten m-a întrebat ce motive te țin așa de atașat față de creștinism, eu i-am răspuns, un singur cuvânt, învierea. Am căutat sute de ani să găsesc o explicație, să aflu dacă există o altă interpretare diferită de cea a apostolilor și din Evanghelie și din epistolele lor. Mai concret, am rumegat pe această temă 700 de ore de studiu, consultând toate izvorile și interpretările posibile, și am ajuns la concluzia că învierea lui Hristos trebuie să fie sau cea mai mare escrocherie și viclenie din lume, sau cel mai mare eveniment al istoriei universale. Cercetarea mea m-a obligat să accept că învierea lui Hristos a fost reală, s-a petrecut în timp și la loc corect, fiind confirmată a fost confirmată de numeroase mărturii, iar credința creștină nu este cugetare, filosofie sau istorie plăzmuită, ci cel mai plauzibil lucru de lume este. Problema învierii nu poate fi tratată cu naivitate și simplitate. Pentru ce atâta înverșunare? Spiros Makris, profesor la Facultatea de Medicină a Universității din Tesalonic, aceste consemnări sunt părerile mele personale, care mi-au modelat sufletul și care constituie punctul final al cercetărilor mele sufletești, relevate în structura mea interioară și dobândite în viață de observațiile multor decenii de studii închinate Domnului nostru Iisus Hristos de când m-am întors la El. Răstignirea și învierea lui Hristos sunt indispensabile pentru existența creștinismului. Neautenticitatea lor pune la împrimejde credința noastră, care ar fi potrivnică și străină lui Hristos și Evangheliei sale, de care trebuie să ne îndepărtăm pentru că e idolatră și mincinoasă. Pentru aceasta, adversarii noștri ridică o asemenea înverșunare și încăpățânare, căutând să ne convingă cu argumente mincinoase că învierea lui Hristos n-a existat. Iar dacă aceasta s-a petrecut în realitate, Hristos este Dumnezeu și credința în Lui, în El este adevărată. Prin urmare, ar trebui chiar să murim pentru acest adevăr divin, dacă este nevoie, și să ducem o viață concordă, în concordanță cu preceptele lui Hristos, pe care produiește Biserica Lui. Concluzii. Juristul american George Elton Ludlum ne spune, astăzi credinciosul creștin poate să fie sigur că Hristos a înviat. Credința creștină nu se sprijină pe mituri, nici pe teorii filozofice, istorice, asupra oricăror suspiciuni și demonstrații concludente. Un alt mare jurist englez, Lordul Darling, șeful curții de justiție, scrie la rândul lui. Despre învierea lui Hristos avem foarte multe mărturii pro și contra. Fiecare în felul ei ne dă atâtea indicații încât niciun jurist sincer și studiat din orice parte a lumii nu poate să nu ajungă la concluzia că învierea lui Hristos este cel mai mare eveniment din istoria lumii și deci că Hristos a înviat. Mărturia unui sfânt.
În studiul lor, oamenii de știință pleacă de la rațiune și ajung la dragostea lui Hristos, pe când sfinții se nasc din dragostea lui Hristos și progresează în ea. Calea acestora din urmă este mai bună, pentru că exprimă mai corect sensul existenței și tendința spre ascensiunea omului spre Dumnezeu, realizată prin smerenie. Sfântul Ioan Gură de Aur ne spune, totdeauna s-au vorbit despre lucruri minunate, de ale noastre, dar ale noastre sunt și mai admirabile. Se propăduiește crucea și toată lumea aleargă. Dar ce înțelegem prin expresia se propovăduiește crucea? Ea arată o moarte rușinoasă. Dar de ce aleargă? Ce să vadă? N-au fost răstigniți zeci de mii, n-au existat mii de înțelepți, n-au mai fost împărați iluștri și puternici. Mai este altul care a cucerit lumea într-o acest mod? Să nu mi-aduceți argument împotriva lui Hristos, faptul că există erezii, că toți propovăduiesc pe Hristos, chiar dacă mai greșesc, și se închină acelea sub care s-a răstignit sub Ponțul Pilat în Palestina. Nimeni n-a reușit să se impună ca și Hristos, în ciuda atâtor piedici. Să nu uităm că numărul împăraților care l-au considerat inamicul lor numărul unu și au vrut să-l șteagă din istorie și toate cetățile care s-au ridicat împotriva lui. Sunt zeci de împărați în istorie, de la împărații romani, Neron, Dioclețian, Maximian, Adrian, Traian, până la Iulian Apostatul și apoi liderii atei comuniști, deci care au vrut să l-au considerat pe Hristos dușmanul lor personal și au vrut să-l șteargă pe Hristos din istoria lumii. Și atât n-au reușit. Cu toate acestea, creștinismul n-a regresat, ci biruiește continuu. Cărei fapt se datorează această putere? Magiei, se spune. Dar câți mași celebri au fost în Persia și India și mai sunt și astăzi și de care nu mai amintește nimeni? Celebrul mag și scamator Apolonius Tianeus s-a stins într-un mic oraș, dar n-a lăsat în urma lui nicio biserică, nici credincioși, nici altceva. Cum a încetat idolatria? Unde este oracul lui Zeus din Dodona sau clare scoale lor răutăți și înșelăciuni, manticile? Au pierut ca fumul. Cine este acesta care îi face pe demon să se de-i cuprinde frica și cutremurul când aud cuvinte despre cel răstignit și despre moaștere oamenilor care s-au de a-l revedea pe el? Ar trebui să râdă de cruce, care instrument de tortură și oribil și rușinos, cel mai cuprit dintre toate, blestem pentru evrei și scârbă pentru păgâni. Dacă diavolul se tem de cruce ca instrument de tortură, ar trebui să se spăimânte și cu siguranță de tâlhari. Oare expresia în numele răstignitului un tâlhar oarecare va pune pe diavol pe fugă? Nu, cu certitudine nu. Astfel, altceva este însă dacă răstignit Hristos Nazarineanu, numai când aude numele lui, diavolul se cutremură și fug. De ce? Pentru că răsându-se răstignit, Domnul Hristos a biruit puterea diavolului. El s-a lăsat răstignit doar ca să moară și să omoare moartea și apoi să meargă în iad, să sfărâme iadul. Să lege pe satana și să-i scoate din iad pe cei care cred 5.506 ani pe toți de la Adam, și pe buni, și pe răi, îi ducea acolo. De aceea, fiindcă a sfărâmat iadul prin cruce, a biruit moartea, de aceea se teme satana. Sfântul Apostol Pavel mărturisește. Dar cele ce mie mi-erau câștig, acele le-am socotit pentru Hristos pagubă. Ba mai mult, eu pe toate le socotesc că sunt de înălțimea cunoașterii lui Iisus Hristos, pentru care m-am lipsit de toate și le privesc de gunoaie ca pe Hristos să-L dobândesc, să mă aflu întru El, nu având dreptatea mea cea din lege, ci pe aceea care este din credința în Iisus Hristos, dreptatea cea de la Dumnezeu pe temeie al credinței, ca să-L cunosc pe El și puterea Lui să fiu primit părtaș la patimile Lui, făcându-mă asemenea cu El prin moartea Lui, că doar să pot ajunge astfel și la învierea cea din morți. Adică, de dragul lui, ce Sfântul Pavel a înlepădat toată cunoștința lumii. El era un mare învățat a vremii lui. Toate funcțiile lumii. Că el era
un judecător de sinedriu, un fel de președinte al tribunalului, toate și pe toate le socotesc gunoaie și vreau să mă îmbrac în moartea lui Hristos, adică să mor pentru el și pentru cauza lui, ca să mă împărtășesc și de învierea lui, conform Filipeni, capitolul 3, versetele 7. Cum s-a răstignit, cum s-a răspândit credința în Iisus Hristos? Cărei fapt s-a datorat aceasta? Cu siguranță, nici înșelătorului, nici magului, nici înțeleptului, că niciunul dintre aceasta forță, nici înainte, nici acum. Dar această expunere este evident, din această expunere este evident faptul că Iisus nu pentru că a fost mag sau fachir, ci că El a venit din cer, Dumnezeu făcându-se om, ca să ne izbăvească de aceștia și datorită puterii sale divine, invincibile. Amin. Dumnezeului nostru slavă, acum și pururea și în vecii vecilor. Amin.